Întrebare, mă. Salut băieți, băgăm și noi un joc așa, forță rău de tot. Bă, ăsta e primul meu videoclip cu aia, să-mi ba pula. Bă, deci m-am chinuit să fac ăsta cu... ăsta, să fac descărcările la videoclip. Bă, e greu, bă, e greu. Bine, acum e greu așa pentru mine, că la început, na. Dar nu m-am apucat de foarte mult timp, adică mi-am luat ăsta, când m-am apucat, cred că prima săptămână mi-am luat și ăsta, Prime-ul, nu știu, cred că așa se numea Prime-ul, nu? Hai te baram. Ancient-ul cu Anubis, bă, deci nu suport. Da. Bă, asta vrea da zoi cu Mirage să analizeze vere, uite și tu cu tine jucăm. Bă, nu, abia recent am făcut astea 10 meciuri, parcă m-am jucat un pic mai mult, un picuț mai mult, parcă m-am jucat mai mult decât trebuia și... Na. Bă, vere, eu am chef foarte mare, foarte mult de Mirage, bă, deci mă chinuim apa trecută, mamă, vere. Let's play Mirage Plus. Oh, fuck. Bă, la ce să ne băgăm vere? Bă, dar parcă era mai bun la City pentru noi, parcă era mai bine, nu? Că nu știu, asta cu taburile de început, parcă City-ul era mai bun la Mirage și... tot City-ul mai bun... Nu, la Mirage City-ul, da, și la Dust 2 parcă era... tot City-ul, nu știu, habar n-am. Bă, eu știu bine smoke-urile pe Mirage, adică mai știu să bag alea de pe mid. Da, nu m-am apucat de foarte mult timp, adică mi l-am instalat și după aia m-am lăsat, nu m-am mai jucat. Am luat premierul, m-am jucat o săptămână, două și nu m-am mai... De vedeți, sunt vai de morții mei, vedeți? Sunt vai de morții mei, habar n-am să joc, băga mea și pula. Dacă îi dau cuțit, futu, mă mor pe mine. Da, ăsta e primul meu... Hello, hello. Ia, stați așa un pic. Să închid ușa, băga mea. I go B. Or no, I go long, I go long or short. Bă, deci m-am apucat și am microfonul ăsta la căști. Bă, deci nasol rău de tot vrem. Nici lung nu e. Și mai înregistrai în videoclip înainte ghișe. Nu mă auzeam deloc, s-auzeau ăia ai mei. Mamă, îmi lăi, dita mai flash-ul, vere, ce-mi lăi. Nu-i nimeni, no one. Nu-i nimeni, verificăm frumos aici, nu-i nimeni nici aici. Nu-i nimeni nici aici, ăștia cred că pe B. They go short. Ah, ok, ei. Da, mă, vere, să se pe șură, băga mea și pe la ei. Uite. Ca parcă mă imploră să-l omor, vere. Hai mă, sari. Na, mă, ce naiba, eu sunt cel mai bun de aici, ești nebun? Hai mă, hai! Hai mă, n-ai coaie! Yo, Bă, wow. bro, ce uitați-vă ce cărăsă era ăsta, vere! Damn, it's crazy. Bă, coaie ăsta mă aude pe mine! Bă, vere, deci eu zisei, bă, uitați-vă ce cărăsă era ăsta și zice, și după aia zice la pe joc, yeah, that's crazy. Bă, ăsta zice că mă aude, bă, mă auzi? Bă, deci pentru o secundă a avut impresia că e român și mă înjură, vere. De 268 la vere. Un damage mai aveam până la 67. Ba nu, un damage minus. Da. Let's go, nigga. Bă, vere, acum mă joc CSD, am început că îmi place mie să nu am... Adică știu că nu o să ajungă prea mult uneori. Nu o să ajungă undeva canalul, da? Nu să ajungă departe, adică ce naiba, hai să fim serioși. Cred că pe mid, nu?
Nu e lower. Bă, da, ăsta, cum se numea vere? Ăsta se numea lower? Că nu știu, m-am uitat la strâțul și parcă așa se numea. Ăștia se sără pe B. Aș prefera să dau reload. Mamă, coaie, uitați-vă și voi ce prost ăsta. A, stai, ăștia spun B. Mă uit la car. Coaie, ăștia nici... Bă, vere, deci nu era nimeni pe B și ăștia nici nu avansară cu bomba, vere. Îi omorâ, cred că... Îi omorâ unul pe tot. Mamă, ce cam istoare asta. Uite pe ăsta. Kill-ul meu, haha! He like kill-ul. Ce prost. Nice. Că nu nimerie la un glonț, ești prost? Că zicea acolo cu King, bă, dar ce naiba nu? Mă, fi când mă zic și eu că să mă apuc de YouTube și de astea. N-ai primul videoclip, vă zisei. Mă joc cu numele ăsta. Forță, cel mai forță nume el, ziceți. Da. Bă, ești prost, futu-ți morții, mătii. Nu văd pe ăsta deloc cu ei. Mi-am uitat la tine sufletul alor. Da, vă ce artiți vă place așa? Baba așa, isei? Ok, mă pe șert. Mă vede, să-mi bat pălat, mai bine îmi dau reload. Coaie. Da, asta. Am o țintă, 3 var familiile. Unde mă? Coaie, nu-l văzui. Guys, sorry. Nice. Thanks. My bad. Bă, nu știu ce să-i my bad, că omul meu se ducea acolo să uită la mașină și după aia se uită pe lung, vere. Bine, putea să fie pe lung. Bă, vere, eu vă zic acum. De acum, adică așa de la primul videoclip. Bă, eu sunt o persoană în care cred în Dumnezeu, sunt credincios. Am toate... Nu pot să fiu trist cât timpul am pe Dumnezeu. Corect. Bă, vere, dar știi ce place mie la unul dintre ăia, nu mai ziceam, youtuberii mei preferat. Stai pe mine, sunteți? Cred că e pe B. E lectură de la A la Z și te o zice, bă, da, mi-e place foarte mult, mă uit, în ultimul timp mă uit la... Stai că vezi că vreau să te bag pe granatul ăsta. Tot, ratai, tot! Enter. Lower. Bă, deci rată ăla. Așa, bă. Mă uit la lectura aia. Știi ce-mi place mie la lecturile azi cu Bercea, cu... Și cu ăla... Cum am place, mamă? Sălbatic cu Sebi. Mamă, deja zice asta kick me, vere. Bă, deja zice kick me. Coaie, dacă din trașii mei și zici kick me. What the fuck, man? Vere, ești loban. A, pe asta vrea. Băga mea și pula mea. Da, ăștia pe aia, nu? Yeah, I think full A. Bă, și noi suntem 3 vecini, vere. Guys, I think full A. No, I have bomb here. Ah, ok. Some player is in A. Ah, mă, vere, bă. Some player is in A. Watch long. Bă, coaie, de say watch long, bă, vere. Ce vorbesc tâmpenii. Că au, ăia 3 au simțul. Din îmi place cum se ceartă. Asta cred că le place la mai mulți oameni. Că asta e România, vere, le place cum oamenii se ceartă. Yeah. Nice. Cu niște...
când niște oameni se ceartă, le place. Că na, asta e România. Bă, bine, România, eu vorbesc inclusiv eu. Și ceartă-se în jurul pe acolo. Right. Nice. Reload. No, no. You're okay. Deci că e ok, dar dacă tragi de 15 glonțe pe lângă, adică mai e un om cineva. Bă, vere, dar schimbă-ți vere locația, că dădu info. Stay hide, run. Cui l-o bomba? Când l-o bomba? Mamă, l-o moare. Nice. 10 pare așa mai... T10 îmi place că... Bine, nu mă mai uit, dar îmi place. Da, T10, nu știu. Are Caterinca aia. Mă rog, Caterinca. Vorbește așa... Că să te convingă, parcă. Bro, cine vrea să se predea, vere? Cineva de-abia a început meci, avem 4-1 și ăștia vor să se predea. What the fuck? Bă, dar sunt... Dar nu mai știu, anunțurile astea parcă... Cu să se predea. Bă, vere, voi realizați că au făcut 5. Bă, ăștia plecare... Bă, ăștia... I go short. Bă, vere, cât noroc să am, vere, cât noroc să am. Du-te, mă, de aici. GG. Du-te, mă, de aici. GG's, guys. Du-te, mă. Bă, așa noroc. Păi na, bă, trebuie să mai bag o meci ca la... Așa trebuie. Bă, deci de când a făcut punctele astea, bă, deci înainte să fac punctele, gen, știți voi, chestia aia, că te pune să câștigi 10 meciuri. Bă, deci nu câștigam, bă, deci câștigam, pierdeam 2 meciuri, câștigam, pierdeam 2 meciuri. Păi și acum când m-am apucat 3 meciuri le câștig, vere. La rând, bă, deci nu cred, mă. Câte puncte am? 3700, bă, deci hai să facem 4000 de puncte, bă. Mamă, vere, de ce? Dacă iară mă aud nasol, să-mi bat piciorul, de șterg YouTube-ul, îmi șterg, dau cu PC-ul ăsta în cap, cu monitorul în cap. Da, adică știu, bine, nu, știu că nu o să aibă cine știe mare succes, adică știu că trebuie răbdare. Răbdare trebuie foarte multă ca să faci. Că nimeni nu poate să fie perfect de la început. Bă, hai să vă mai zic ceva despre mine, mie îmi place fotbalul. Adică sunt sportiv, îmi place să fac sport. Mă duc la sală. Am 14 ani. Și ce să mai zic? Știu că nu o să am multe like-uri, adică știu că nu o să se uită foarte multe persoane. Cred că o să am 10 vizualizări maxim cu aia. Hai să dăm... Nu... Bă, am eu aici o schemă, deci dau Anubis-ul cu Dust 2 și cu Inferno. Ca să poată ea să aleagă... Bă. Bă, vere, deci era... Mamă, vere, deci mă speriai că pică overpass. A, mă, vere, iară asta. Bă, deci nu mai pot, bă, vreau și eu Miraj. Bă, deci Miraj vreau și eu. Dai că nu votez că nu știu care era mai bună, dar... Da, City, bă, dar nu votă nimeni cu ei. Parcă vezi că ei mei sunt AFK. Da, mă, uite, 4000. Da, echipa mea cred că are 4000 peste poară, că-l văzut pe unul cu sub 4000 care eram eu. A, ăla n-are rank. Da, 4000. A, bă, nu stai, mă, că eu mă uitam la ei mei. La ai lor. Da, mai e unul în afară de mine. Bă, ăsta e și... Doamne, vre. O zic că muri și crezi că ieșise. Alo. Mie îmi place fotbalul, și mai atletic. Da. Dar acum când am cameră și de-astea am zis că mă apuc de gaming, că na, se face... La început cred că o să am eu 10 vizualizări. Sper să fie bine, nu știu. Sper să am și eu măcar la 1000 de abonați pe acolo, adică nu cred că o să fie mult, dar...
Adică nu cred că să fie... Cred că putem ajunge la 1000 de abonați. Nu cred că să fie foarte greu. Dacă mă chinui de un an sau doi... Să-ți vezi capital. Acolo se mișcă. Bă, vă zisei că acolo se mișcă coaie și era puțin mai în partea aia. Cum dracu nu l-a omori? One long door. Short. Mamă! Bine, trebuie să dai direct în cap, nu mă lau. Nice. Bă, deci nu făcui nimic, vere, nimic nu făcui. Ia. Bă, da, nu știu cum naiba că... Nu știu cum am reușit să setez ăsta pe limba română, vere. Bă, deci nu știu cum am reușit să setez ăsta pe română. Aș prefera dacă... Sorry, bro. Seriu. Ba, la crede că mă... Crezi că vrea să mă omoare? Iară trăsit al meu. Bă, du-te, dracu. Bă, vere, îmi dă 2 hit. Cât îi dă 2 la al meu? Că eu l-am omorât și tu de la asta din viață. Doamne, vere. Mă, vere, cred că câștigăm și eu nu fac nimic. Bă, păi nu se poate așa ceva, câștigăm fără să fac eu nimic. Mid. Mamă, ce se flexează asta. Cât de prost să fii, Doamne! Short, смотри, short. Bă, dar asta nu știe de shift. Short, nice. All short. Nice! Very bad, bro, very bad. Bă, vede cum te duie 25, 25 și 49. L-ai mei, bă, ba nu. 25 și 49. Cum n-ai bada duie de mine ăsta? Că n-aruncai cu nicio grenadă. Erau mai mulți. What? Ha, bă, că trebuie să ne băgăm și pe modul ăla, serios, nu? Trebuie să fim serioși acum. Trebuie să-i batem pe toți. Ne băgăm pula în ei. Stai să vezi ce flash de duelul meu. Bă, da, eu am ceva cu ăsta. Eu am ceva cu ăsta de... Full mid. Shorting. Eu am ceva cu ăsta, cu verdele ăsta, că-i de duif. Mamă, chiar am ceva cu el. Da. Long. Nu cred, bă, e mai bun, are mai mult damage cam nebine, eu nu făcui nimic. Până acum. Nimic nu făcui greu. Cred că dădui ceva damage la, dar nu. Safe. Păi nu înțeleg, asta zice că e safe și se duce pe... A, zise save, înțelesei, ei. Bă, să fiu sincer, în locul lui aș încerca. Bă, aș încerca în locul lui. Nu știu, poate dădeam... Bă, ăsta are 0 damage, vero. La ce să mai dea save? Oricum ăsta... Bă, ce făcui, mă? Counter-Strike. Ce făcui, mă, bă? Trebuie că e 0 dracu ăla care îmi trebuie. Da. Doamne, cât de prost e de dus save! Coaie e de dus save ca să moară după. Da, mă, dau. Bă, deci ăsta de dus save ca să moară după, vere să... Doamne, cu cine mă joc. Alo. M-am uitat în sufletul.
Iar e s-a vărut, băga mea și pula în el. Stai să vezi ce flash îmi dă. Nu-i, man. Bă, deci dacă iară văd full mid. Da, pe B, dar ai mei nu anunță nimic. Să-mi ba... Bă, apăsasem pe 1. Gates. Apăsasem pe 1 și nu puse arma, vere. Mi-o puse după când apăsai a doua oră. Nu mă merg de ce nu făcui nimic. Da. Dădu flash, îl văzu, hai, omoară. Nice. Bă, nimic nu făcui, vere, mă enervez foarte tare că nu făcui nimic. Ia dă-mi arma asta. Deci mersi cu cuțitul mână la o zi, nu îmi dădu arma. Și de-abia a doua oară când apăsai pe 1 îmi dădu. Bun, e și ăla de la ei. Păi îți dai seama că noi suntem prea buni, de-aia ies ăștia, nu? De bun ce suntem. Bine, de bun ce sunt ăștia, că eu... Vai de morții mei. Așa. Cheats on crete. What the fuck? Cum adică cheats on egal cu un crete? Cred că stă pe long. Full, I think it's long. Nu, nu pe lung. No. Tu ce armă pe? Bă! Fac ultimul kill cu aia. Bă, de sări, îl văzui pe ăla și l-a mori. Long. Hai mă, ver, bă, dar nu înțeleg care-i hazul, bă, să stai aici să campezi. Bă, care-i hazul, vere? Ce că-i pe lung și lasă pe alții să facă treaba. Care-i hazul? Acum înțeleg care-i hazul, e doar slam. Nice aim, bro. Cu pula mea să-l rateze cu aia așa. Bă, nici eu nu-l ratam așa. Dă-mi acolo. Nu-l merită. Ia uitați ce cam mișto. Default. Modul default, nu? Ce grenadă mișto dacă eu bag în curul, nu. Să vezi ce bubuie. What? Suca. Hai de pula mea ce-mi luai. Era să mă duc pe ăștia și nebun. Da, mă, vrei, știu că să te uiți în stânga și că o să mă omor, dar hai. Hai, lasă. A, ce prost ești. Am mă, că te știu eu pe aici. What the fuck, cum nu-l omorui? Am mă, că dau ragi. A, era de pe portă, cum nu mă gândi, vere? Mă lăsai provoca pe gamea și pula! Tu-s morți, mătii. De ce pula mea tot în jur? Bă, e primul meu videoclip și eu în jur. Bă, nu, lăsați-mă, acum eu vorbesc singur. Bă, e primul meu videoclip pe YouTube și eu mă apuc direct de înjurături. Ce dracu, mi-au bani de la primul videoclip, ești nebun? Mamă, ajuserăm de la 5v3 la... Mamă, ce bun. Mamă, cu... aproape. Ce că underlow. Bă, da, Devil ăsta, Doamne ajută, are ceva cu AUG-ul ăsta. Are bomba. La dacă vine prin City. Nice. Bă, ia un AK, vere, că ai bani de el. AK, ai bani să-ți iei din nou ăla. Asta că mă duc direct. Mă duc AVP-ul României, coaia, AVP-ul României.
Dă-i 53 lui fraierul ăla. Mamă! A spart, tăticule! I kill him, nigga, I kill him. Păi normal, cum să nu zic eu vere că-l omorâi? Ești prost, n-am cum. Ăștia sunt, băi. Nu găsesc eu. Dacă moare faza mi-e clară. Zic, vreau să-i dau o grenadă lui unde al meu. Vreau să dau grenadă lui unde al meu. Ia. Vine faza acum. Că îi dădui. Bă! Bă, fură kill-ul, vă jurați că direct pe el se ducea. Futu-ți morții, mătii. Bă, nu m-am jurat, futu-te în gură, bă, dar ce prost mai sunt. Nu, lăsați-mă că vorbesc singur acum. Bă, dacă fac ăsta, ajung la... Ajung oare la 4000? Da, ajung la 4000, aș putea ajunge la 4100, cred. După statisticile mele. Hai mă, vino, hai mă! N-ai tupeu, n-ai sânge cu aia. Dă-te cel mai bun flash. Aici sunt, nu? Cu aia, nu-mi lai granada, au făcut morții, mătii. Hai mă, hai mă! Hai mă! Băga mea și pula în voi. Nu cred că-l ratai cu aia. Bă, nu mai e nimeni aici, nu? Da, oare ar fi mai bine să mă uit așa? Bă, poate mă omoară unul din City. Ce l-am luat. Bă, vere, dă-ți fix-o din savere. Dar nu mă omora. What do you want? Drop? Do you want drop? Făcaie pe care l-a omorât. L-a omorât pe unul, dar nu mai știu pe care. Cred că l-a omorât pe la verde. Bă, dacă l-a omorât pe la verde, nu mă supăr. Bă, mamă, că ai că-s prost. Bă, dar la prost rău, bă. Mai e vreunul aici, oare? Na. Ăștia pe ea. Ori ia, ori B. Bă, vere cât de prost, bă, iar mă comisei, mă, cică ori ia, ori B. Bine, nu și... A, stai mă că mă uitai greșit. Era B. Am mă, nu pot să arunc ăsta. Bă, fii atent, un pic ăsta. Care e ultima rundă? Că nu mai știu. La cât se joacă, vere? Că nu m-am uitat în viața mea. Stai că mă uit acum. Bă, da, Ghost ăla. Mamă, vere, bă, da, să-mi lăsați în comentarii ce vreți să mai jucăm. Bine, asta nu sunt mare pretențios, 10 videoclipuri din ăla, măcar nu să scrie ce vreți să mai jucăm. Că, na, vreau să cresc și eu canalul, că pula mea. Asta e, mă, că la n-are armă, vreau. De-aia l omore. A, vere, acum ați 4 inși văzui. Să moare Bianca în pușcărie de vreo să-i s-ar încăcea. Ok. Long, long, long. Dacă ajung la tine, tot moare. Long, long. Container, надо, container. Nu l-a murit. Al meu stătu și dădea... Făcea. Ce făcea? Hai, bro, e one shot, bro. Тачки там. Are bomba, prostule. Auzi. Bă, mamă, coaie ce mă sperie când dădu prostul jump. Bă, dar cum n-ai bal? Cum n-ai bal ratai pe ăla vere acolo? Bă, dar stai, mă, ăla l-a omorât pe al meu. Mamă, vere, dar ce-mi dădu ăla hap ăla, îmi dădu la damage. Aproape, mă, ești nebun, ce damage frumos acolo. Of, bă, dar trebuie să țip pe microfonul ăsta coaie ca să mă ucid pula mea. Hai, mă, apari și tu.
La cu AVP-ul, că erai tu hază. Bă, nu se uită nimeni be. Bine, cred că ți-o pa. Сука. Where? Лонг, лонг. Лонг, лонг. Ce să mă? Coi, ce Мид, fac de... мид. Шорт, шорт, шорт. Шорт, смотри. Дефен. Bă, pula. Eu am AVP. Bă, dar de ce trebuie să mă anunț, vere? Hai, du-te în față. Era sigur cu aia. И играй. Bă, deci dacă și prostul ăsta încearcă să dea save și să moară la final de rundă, e clar. Bă, vere, dar am luat AVP și nu făcut nimic. Alo, alo, alo. Doamne, cine Bă, caută. Bă, dar mulți bani acum. Stați, bă, nu veniți că filmez ceva în pula mea. Mamă, bă, mă apucai să fac crime, bă, uite unde era poetul. Uitați aici, cel mai șmecher cuțit. M-a spart, e nebun. Să ducem cum m-a spart. Bă, dar dau ăștia toate utilitățile coaie. Dar numai unul nu vine, bă, deci toate utilitățile le dă dură, dar numai unul nu vine. Dar unul nu veni. Și parcă vezi acum cât mă duc eu, îmi dă unul push. Este că e unul aici. Așa am făcut. Așa am făcut meciul trecut. Că cred că trebuie să iei în albă. Nu trebuie să iei în albă. It's A. Ia din nou și Sherlock. Iar îl ratai. Futu-ți morții, mătii. Nice. A, stai mă! Easy peasy lemon squeezy. Bă, dar parcă dă din ce în ce mai puțin, adică, bine, sigur dă din ce în ce mai puțin, că parcă la început îmi dădu pe filmarea trecută, bă, dar nu mi-e și mă, bă, deci nu n-auzeam nimic pe filmarea trecută, oricum nu cred că vă făcea mare plăcere, că era pe nuke, vere. Nu prea știu mapa, dar tot luai locul 2. Mă rog, dar tot am luat locul 2, ca să vorbim și noi corect gramatical. Că nu suntem analfabeti. Că nu suntem analfaboși. Bă, dar ce culoare, mă? Portocaliu. Frumos. A, mă, gata, intrară ăia. Toți intrară, bravo lor. Bravo, mă. Ia tu mănâncă pe asta. Ăștia nu sunt de trebuie să întorc unii. Unde-s mă ăștia? Hai mă! A, ăștia-s pe mid. La porți. Mă, nu, pe short. Am ce capul-i, dar du-i coaie. Dă-mi pistolul ăsta. Nu mai avea glanțe, vai de pula mea. Mă omora. Nice! Bă, 6 glanțe! De ce în pula mea trebuie să iei în pulă? Doamne, coaie, ce vorbesc, vără? Ce vorbesc? La primul meu videoclip mă apuc să vorbesc în penii, coaie. Go B. E ok, go B. Uite mă, jucăm fotbalul. Văd că îmi place fotbalul.
dăm aici o grenadă. Vad. Bă, nu-i dă de unde mergi? Că pula mea nu-i dă de unde mergi. Bravo. Că dau eu smoke aici. Eu l-am murit pe al meu. Eu l-am murit pe al meu. Acolo în care mai rău recoil-ul. Go, go. Diffuse. In the side, bro. Nice. Ah, Oh, adică e bad. Mai și muri cu AK. Vote to kick him, vote to kick him. Vote to kick him. Ce? Bă, ăsta vorbește de mine! Bă, eu cât îi dă lui meu? go away. Da, mă, cred că îi dă 2 și lui ceva, că pot zic că trebuie să vreo 3 glanțe în el cu aia. Nici 3, 1, 2. Zice că e ori sau gobi. Da, pula mea, mai știe. Bravo, bă, ăla tot să-și muri din prima. Go away, go away. Nice, bravo. Nice, bro, nice, nice. Снизу, снизу. Ok, bravo, ai plant. Short, short, short. Futu-ți morți și dumne... Ok, guys, my bad, sorry. Nici nu zice no problem. Futu-l în gură. Ce loc e? Aoleu, pe locul 3. Pe locul 4, nu mai știu nici să număr. Ok. Ok. Bă, deci a avut să-i noroc la primul meci. Bă. A, dădui 122 lui ultimul ăla. Care nu? Nu, problem, bro. Stai că-i scriu la... Trebuie să merg eu pe și... Fii atent că apare muie. Apare un prost ăsta. Mamă, ce o luai în gură. O luai în gură. Nu mai văd nimic cu aia. Hai mă, dă rush. Hai mă. Bravo, mă, hai de rush. Bă, deci nu m-a auzit, nu-l mai auzi. Era să mă întorc. Long. Nice. Vere, care sunt curios, care e mai bun? Ăsta cu să urmăreați recoil-ul sau ăla cu ținta statică? Da, chiar sunt curios să aflu. Bă, deci mă uit pe videoclipuri, te zici că-s copil, vere, zici că am zici că-s copil de ăla de 8 ani cu aia să moară. Nice. Bă, da, un pușcă devil ăsta la el, doamne iartă-mă că zic. Da. Hai mă, niggers. Dar nu da cu eraș, de ce da eraș? Ăsta e bundul în pula mea. Short, short, short. Am normal că știe că e short, ce naiba. Crezi prost pe ăsta bun. Ăsta ce loc e? E pe primul, nu? Nu, e pe... Nice. No, mai am o șansă, nu mai am să ajung la el. Făcut 3 kill-uri. Let's finish this game, bro. Mamă, că e daci. Why no? Why not? Because, bro, fuck this game, bro. What? My game is your game, nigga.
My game is your game, He niggers. said go A. He said go A. Ok, cocksucker. Mama, acum crede de jocul prea încet. Mamă, ce-mi lăi. Bă, Coai, unde pula mea era, mă, ăsta? Tu morți, mă, tu. Ha! Cât. Bă, de ce mi-apare că mă omoră al meu cu modera... Coaie. Al meu mă omoră. Eu vă să-mi dă smoke și mă omoră al meu. Nice. Bă, deci dacă mă trece și ăsta verde... A, ba nu, fazam. A, n-are cum să mă treacă fazam. Bă, ești nebun, ăsta verde pe primul loc când... Da, înțeleg. Merită totul. Ascunde-te, da, ai muie, că n-are timp să dai diffuse. Dar și auzi, nu umblă deloc pe shift. Of. What the fuck? Hai, bă, să terminăm acest match. Mamă. Bă, eu sunt curios. Nu problem. Eu sunt oare curios cât dură acest videoclip. Da. Să sperăm că nu dură așa de mult, că e nasole, vreau să rău de tot. Habar n-am ce dracu zis. Hop, Free Fire, hop. Hai, bă. Mori eu pe ăla. Nu-l văzui! Bă, dar eu zic că n-am ochii cu mine. Băi, nu-mi dau seama dacă ăsta are țintă de aia statică. Nice! Pută-vă în gură. Bă, băieți, cam acesta a fost și videoclipul meu. Sper că v-a plăcut. Sper că l-ați urmărit până la capăt. Acum, mulțumesc frumos de vizionare. Vă salut și ne uităm. Sper să vă uitați și la următoarele videoclipuri. Să-mi dați un subscribe. Nu cer subscribe sau like. Sper să vă placă atâta.